Salutare, salutare! Astăzi filmăm săpunele și vreau să vi le arăt și vouă, pentru că mi s-au terminat câteva săpunuri blânde, Sensidermus, spre exemplu, și atunci am zis să refac. Din fericire, cum eu sunt fată de treabă, am primit câteva ingrediente bune și am zis să le pun într-un săpunel. Și anume, aici ce avem? Am primit lapte de măgăriță. De la o fermă mică de măgărițe, am primit lapte de măgăriță. Culoarea este absolut naturală. Și am să vă spun de ce. Pentru că am pus laptele la trace. Deci, după ce am mixat pasta, înainte de a-l turna, am adăugat cam 50 de mililitri de lapte de măgăriță în pastă. Partea de jos, culoarea o are de la curcuma, are curcuma, puțin polen granule și mai are și un pic de propolis. Am pus propolis, tinctură de propolis, dar tinctură pe bază de glicerină. Câteva, cam 10 ml de propolis. Ce vedeți aici este ceai. Pur și simplu ceai granulat. Granulat. Am desfăcut un pliculeț de ceai și l-am pus peste. Nu-mi place să fac chestiunea respectivă cu pigment, spre exemplu. Prefer să o fac cu un pliculeț de ceai. Deși cam pătează. Și pătează mult mai mult decât... Miroase extraordinar. Și așa arată în interior. Asta este liniuța de la ceai. Ce fain. E... De mult mi-am dorit să fac săpun cu lapte de măgăriță, dar na, laptele de măgăriță chiar are un anumit tarif. Și e destul de inaccesibil, să spunem, pentru toată lumea. Eu oricum n-am avut nevoie de foarte mult. Nu ai nevoie de foarte mult ca să-l pui într-un săpun. Dacă l-aș fi făcut pe tot cu lapte de măgăriță, cu siguranță ar fi ieșit un săpun alb și frumos. Dar am vrut și partea de jos cu curcuma. Și... Asta a ieșit. Am pus pudra de curcuma. Probabil că o să-și schimbe culoarea. Fiind un colorant alimentar, să zicem așa, e posibil să-și schimbe culoarea. În momentul în care l-am mixat în uleiuri, a avut o culoare roșiatică și mă gândeam că o să-mi iasă un portocaliu. Da? A ieșit un galben cam ciudățel, e adevărat. Dar, na, o linguriță de curcuma. Curcuma se știe foarte, foarte, foarte bine că e un ingredient cu multe substanțe active benefice pentru tenul nostru. Și de asta eu îmi fac și o mască cu curcuma. Probabil că o să și filmez mască de ten cu curcuma. Curcuma se găsește acum foarte simplu și la noi, că na, s-a invadat piața de produse, ingrediente, mirodenii asiatice. Ce faine! Cred că un pic am cam exagerat cu linia de ceai. Nici nu știu exact. Ori e ceai de mușețel, ori e ceai de... ceai negru. Unul dintre ele. Oricum, calitățile ceaiurilor sunt ceaiuri naturale. Ceaiuri pe care, în mod normal, eu mi le aduc din străinătate de pe unde mă plimb. Îmi aduc și ceaiuri. Pentru că sunt o mare amatoare de ceai. Și de toate tipologiile de ceai. De asta, în orice țară mă duc. Eu am acasă, în sufragerie, o
tăviță aveam, îmi cer scuze. Când ai copil de 10 luni și un pic și care umblă peste tot și bagă tot în gură, nu mai ai nimic. Nimic în zona în care să atingă copilul. Aveam o tăviță cu foarte multe pliculețe de ceai de toate tipologiile, din toate zonele planetei. Și când aveam musafir, fiecare își alegea tipologia de ceai pe care vroia să o bea. Și le făceam câte un ceai delicios, cu lapte sau fără. Eu îl beau foarte mult cu lapte. Ce vreau să zic, acum mi caut, am văzut cred că pe eBay și trebuie să-mi fac comandă de ceai, Tata Tea se numește. Este un ceai indian. Nu e nici amestecul ăla de ceai condimentat, este Tata Tea, așa se numește, deși am încercat mai multe tipologii, mi-au spus, a, încearcă asta, că seamănă, nu seamănă. Tata Tea îl cumpăram din magazinele indiene din Italia. Și acum am văzut pe eBay și trebuie să-mi fac comandă de Tata Tea. Tata Tea se pune la fiert în apă. În momentul în care fierbe, adaugi dublul cantității, mă rog, echivalentul cantității de apă, le adaugi în lapte. Mai dă un clocot, ai oprit focul, strecori Tata Tea și e un ceai fantastic, e un substitut de cappuccino, să zicem așa. E un ceai pe care îl beau indienii dimineața. Dacă cineva are mai multe detalii despre Tata Tea, chiar poate să-mi spună. Mi s-a terminat cel pe care l-am luat din Italia și în concluzie va trebui să îmi reînnoiesc stocul de Tata Tea, în așa fel încât să pot să am și ceaiul respectiv. Pentru mine e un deliciu ceaiul respectiv. Nu m-am săturat niciodată de Tata Tea. Bun, trecem la următorul săpun. Oare pe care să-l... Ăsta. Ăsta e un săpun fantastic. Puțin telsa a cam transpirat și am să spun de ce. E un săpun cu miere. E un săpun cu miere de salcâm și cu lapte de capră. Tot așa am primit lapte de capră de la o fermă, sunt foarte multe ferme prin zonă de capre. Lapte de capră proaspăt se găsește foarte, foarte rapid în zilele noastre. E destul de moale, deși făcut în același timp cu cel cu lapte de măgăriță și cu curcuma. Dar de la miere s-a încălzit foarte tare pasta. O să văd dacă pot să-l tai sau nu. Vedem. Dacă pot, îl tai. Dacă nu, asta este. Îl mai las. Și are și... Da, e mai moale, are o altă textură, săpunul ăsta. I-am pus așa, lapte de capră, deci asta o să-l mai las puțin, arată așa. O să-l mai las puțin, nu o să-l tai exact acum. I-am pus lapte de capră în leșia rece. Deci am făcut leșia rece cu un discount de apă și am pus tot așa cam 50 de mililitri de lapte de capră înainte de a mixa cu uleiurile și am pus și o lingură de miere tot în leșie ca să se dizolve. Nu s-a dizolvat foarte bine, am blenduit amestecul de sodă și s-au amestecat într-un final și am blenduit și cu uleiurile. La sfârșit am adăugat și câteva gălbenele. Și aici un săpun extraordinar de cremos. De asta sunt convinsă. Ce am aici? A făcut un pic de sodaș, chiar dacă l-am stropit eu cu un pic de alcool. O să-l mai stropesc. Alcoolul se va evapora, iar el va arăta. Culoarea este naturală. Prima dată a ieșit un verde... verde vomă, sincer. Un verde ciudat. După care văd că și-a schimbat un pic culoarea. Este săpun cu avocado. Am folosit pe lângă uleiurile normale din rețetele mele standard, am folosit și 150
150 de mililitri de... Deci a fost o rețetă cu 150 de mililitri de ulei de avocado crud, verde. Și am pus și două fructe de avocado blenduite în uleiuri. După care am blenduit tot. Și a ieșit săpunelul ăsta de avocado. Foarte, foarte fain. Și ăsta e un săpun foarte cremos. Se și simte în momentul în care îl tai. Se mai văd niște resturi de avocado. Deși a fost blenduit foarte bine. Dar în săpunurile cu adaosuri, adaosuri de plante, de fructe, de alte alea, nu sunt săpunuri foarte rezistente. Deci, săpunurile cu adaosuri de fructe nu o să reziste la fel de mult cât un săpun standard. Și e perfect normal să fie așa. Dar a fost un săpun pe care mi l-am dorit de mult. Deci, săpun 100% avocado. Chiar am avut în jurul meu câteva persoane care mi l-au cerut pentru că am mai făcut săpun cu avocado. Avocado și banane cred că am făcut și că a fost extraordinar de bun pentru pielea lor. Îl simțeau foarte fain pe piele. Și atunci și-au mai dorit. Sper să-l și tai drept. Singurul pe care nu o să-l tai va fi cel cu lapte și miere. Asta o să-l mai las o vreme și de-abia după aceea o să-l tai. Dar sunt convinsă de calitățile lui pentru că știu ce am pus acolo și se și simte. Deci, chestia asta se și simte. Fiind un săpun extraordinar de cremos. La săpunurile cu lapte și miere sau cu lapte sau cu miere, repet, ele tind să se supraîncălzească și atunci trebuie neapărat, dar neapărat să rămână descoperite. Vara nu este indicat să faci un astfel de săpun pentru că riști să rămâi fără el. Se va supraîncălzi. E foarte greu de făcut săpun vara, de asta încerc să fac acum ce săpunuri îmi lipsesc. În momentul în care e căldură mare, ia uitați-l. Sper că și focalizează bine să vă dați seama de cremozitatea lui. Un săpun extraordinar de cremos. Va trebui să stea la uscat o perioadă, după care putem să îl folosim. Nu mă apuc să înșir nici calitățile laptelui de măgăriță, nici calitățile laptelui de capră. Google-ul e plin de informații și, na, cine își dorește totuși să fie un pic destupat, poate să caute informații despre fiecare ingredient în parte. Mie îmi place oricum ce a ieșit. Sper că s-a și văzut ce am făcut eu aici. Iar, dacă vorbesc foarte rar, înseamnă că sunt concentrată la ceea ce fac. Înseamnă că nu am un speech pe undeva acolo pe un perete și turuiesc niște lucruri. Clipurile mele nu sunt nici regizate, nici foarte mult lucrate. Prefer să conțină esențialul și cam atât. Pentru rețete, puteți lua absolut oricare dintre rețetele pe care le aveți în multele clipuri cu săpun și cu rețete de pe canalul meu și îi adăugați doar miere sau lapte de capră sau lapte de măgăriță sau curcuma pentru culoare la trace sau în uleiuri și vă iese ceea ce... Iar la cel cu avocado la fel. Puteți să-i puneți la trace un 50 de mililitri de ulei crud de avocado, puteți să... Nu-i puneți ulei de avocado și să puneți doar fructul de avocado, care e fantastic și nu mai are nevoie de alte detalii.
și vă iese un săpun extraordinar, un săpun cremos, extraordinar de cremos. Și cu certe calități și asta probate, nu numai prin analize, care de fapt sintetizează cu totul și cu totul alți parametri, ci ceea ce se simte pe piele în momentul în care ne spălăm cu un săpun, cu ingredientele respective. Că de fapt asta se caută, nu la un săpun. Contează cremozitatea, contează foarte, foarte mult textura pe care o are și senzația pe care ți-o dă în momentul în care te speli cu el, mai ales ținând cont de faptul că săpunul ăsta are glicerina lui naturală. Și asta contează enorm de mult. Bun, asta a fost tot pentru astăzi. Nu uitați de un like, de o distribuire și mai ales să vă abonați la canalul meu. În felul acesta veți avea parte de tutoriale minunate. V-am pupat!